Salut și bine ați venit pe canalul Phone. Din acest clip vă voi arăta cum puteți să opriți sau să reporniți telefonul Motorola Edge 50 Neo. Acesta este telefonul meu, Motorola Edge 50 Neo. Și pentru a opri acest telefon, în mod normal, apăsăm pe butonul de pornire, dar dacă apăsăm pe acesta, observăm că se deschide Google, deci nu este varianta bună. Varianta corectă este să apăsăm deodată pe tasta volum în sus și butonul de pornire, așa, iar acum a apărut meniul de oprire, de aici putem să închidem, să repornim sau să apelăm de urgență. O variantă mai simplă pentru oprirea telefonului ar fi următoarea, să mergem la setări, iar aici mergem în jos la gesturi, iar aici avem apăsați lung pe butonul de pornire. Este selectat asistentul digital, teoretic ar fi trebuit să se deschidă Google Assistant, dar cum nu este pe limba română, s-a deschis Google. Noi vom selecta meniul de pornire, iar acum dacă ieșim și apăsăm lung pe butonul de pornire, după cum vedeți, apare meniul de oprire, iar de aici putem să închidem sau să repornim telefonul. Acesta a fost clipul meu pentru ziua de astăzi, sper să vă fie de folos și ne vedem la următorul. Să aveți o zi faină!